Bună seara, bun găsit! Continuăm seria reportajelor despre localitățile din județul nostru cu Filipeștii de Pădure. Mai exact, vom vorbi în materialul care urmează despre mina din localitate, care acum este închisă. Dacă în trecut era mândria Prahovei, acum la Filipești se exploatează cărbun doar din cariera de suprafață. Astfel, din cei 2800 de angajați care lucrau la mină în anii 90, acum mai câștigă o pâine din această activitate doar 100. Comuna Filipeștii de Pădure trece printr-un regres incredibil din punct de vedere industrial. Dacă majoritatea zonelor din Europa și multe din România au trecut printr-o serie de etape firești, Filipeștii nu se pliază acestui trend. Agricultură, epoca industrială și capitalismul caracterizat prin consumerism. Cam astea ar fi, în mare, etapele urmate de societate. Ei bine, Filipeștii s-au oprit la industrie și, precum un montan rus defect, comuna a luat-o înainte, căzând spre agricultură, asezonată cu furturi de lemne, cărbuni și fier vechi. Filipești de Pădure a fost un centru muncitoresc bine dezvoltat până în 1990. Aici desfășurându-se activitatea, exploatarea minieră, cât și întreprinderea conexă, uzina de utilaj minier, care executa utilaje pentru exploatarea lignitului, atât în Filipești de Pădure, cât și în țară, fiind unica, cam 90% din profilul de fabricație era pentru exploatarea lignitului. La Filipești de Pădure, atât la uzină cât și la mină, și-au desfășurat activitatea aproximativ 6.000 de salariați, din care 3.000 numai la mina Filipești. Cărbunele este exploatat din subteran cât și din carieră. În ultima perioadă numai cariera este funcțională, aproximativ 60 de salariați mai sunt în zonă, care aparțin de Societatea Națională a Cărbunelui Ploiești. La sfârșitul anilor 90, guvernul Ciorbea a elaborat o hotărâre de guvern prin care mii de mineri au fost disponibilizați. S-a vrut reforma sistemului și s-a reușit, de fapt, aducerea lui în colaps. La Filipești, 2/3 din angajați au fost dați afară doar în acea perioadă și odată cu minerii disponibilizați a căzut și uzina. Când au avut loc primele disponibilizări în 97-98, atât de la exploatarea minieră au fost disponibilizați în 3 tranșe minerii și uzina, nemai având comenzi, a urmat aceiași pași. Declinul a început în 1997 cu acea hotărâre de guvern 22 dată de guvernul Ciorbea. În acea perioadă am pierdut 1800 de salariați, da? A rămas cu 1000 de oameni, după care, treptat, prin oprirea activităților de producție a energiei la termocentrale de la Iași, Suceava, Borzești, care au trecut unele pe huilă din import, unele pe gaz și păcură, a trebuit să diminuăm producția, să închidem capacități, să dăm oameni afară în continuare și am ajuns astăzi să avem circa 100 de oameni, să dăm cu 100 de oameni 160.000 de tone pe an, dar numai din carieră. Subteranul s-a închis în 2006. Din 2006 nici n-am mai avut subvenție. Deci pe partea de subteran, până în 2006 s-a primit subvenție de la bugetul de stat. Din 2006, deci fără subvenție, subteranul nu putea fi ținut în viață. În anii în care mina era încă funcțională, 80% din producția de cărbune era de acolo. Restul de 20% era extras din cariera de pe dealuri. În clipa de față, niciun miner nu mai lucrează pentru că mina este închisă. Sunt buldozeriști, șoferi și alți meseriași, însă niciunul nu mai are titulatura de miner.
Interesant este că s-a reușit o eficientizare a muncii datorită mașinilor performante. Cu 100 de oameni sunt extrase anual 160.000 de tone de cărbune. În 89, cu 2800 de angajați, se extrăgeau 600.000 de tone pe an, deci un raport clar favorabil perioadei actuale. Galeriile subterane sunt închise și urmează a fi conservate. Una dintre galerii a fost conservată acum 2 ani. Celelalte, când vor fi fonduri, vor fi, bănuiesc, închise și conservate la fel. Și mai e activitate la suprafața minei cu prestatori de servicii. La 2 ani după hotărârea de guvern care a distrus locurile de muncă a mii de mineri, autoritățile au cerut ca Filipeștii de Pădure și localitățile limitrofe să fie declarate zonă defavorizată. Timp de 4-5 ani cu această titulatură, zona a fost un adevărat paradis fiscal și, implicit, investitorii au început să vină cu zecile. De o parte dintre ei au fost recalificații, aproximativ 80 de firme. În 99-2000 și-au deschis activitatea aceea la Filipești de Pădure, cât și în comunele învecinate. Din mineri au ajuns să fie măcelari, cei de la uzină au trecut pe partea de confecții metalice, doamnele pe confecții textile. Pot să vă spun că aproximativ 5 firme încă își mai desfășoară activitatea aceea la Filipești Pădure de prelucrarea cărnii. Și liceul, grupul școlar din orașul miner, satul miner de acum, care înainte calificau tinerii pe aceste domenii de activitate, electriciani de mină, lăcătuși de mină sau la nivel de uzină, strungari, frezori, laboratori, acum chiar au stabilit. Deci noua activitate a generat și altă specializare a elevilor pe aceste măsuri, de măcelari, de cofetari, de textiliști. Da. A funcționat în totalitate pentru toți oamenii această reconversie profesională? Poate au fost unii nemulțumiți sau poate unii chiar au rămas pe din afară. Da, într-adevăr. Unii au rămas și pe din afară. Vedeți, de la exploatarea mineră au fost foarte mulți care au vrut să la 45 de ani la pensie. Deci încă om în toată puterea, așa își vedea legislația atunci. Deci unii au ieșit la pensie, au beneficiat și de aceeași ajutoare care au fost primite de la guvern, au primit bani pe o perioadă de 2-3 ani, unii s-au angajat la alte societăți, o mare parte sunt plecați în străinătate, Spania, Italia și sunt foarte mulți. Noi încercăm acum, să mai atragem investitori în zonă, dar e mult mai greu, că nu mai ai nici facilități ca să poți să atragi acest om de afaceri să poată să dezvolte investiția. În clipa de față, Filipeștii de Pădure nu mai sunt zonă defavorizată. Numărul firmelor s-a diminuat și el, iar oamenii au rămas din nou fără locuri de muncă. Șomajul la populația activă este, după unele estimări, undeva la 15%. Mi se pare foarte mult, atâta vreme cât în anii 89-90 nu exista șomaj. Nu exista șomaj. Chiar în Belgia am întâlnit o cetățeancă plecată de 15 ani din România, chiar din Ploiești, auzindu-ne că și noi suntem din Prahova, și chiar regreta acele momente la un moment dat. Și, domne, pe acea vreme aveam ce să punem pe masă și nu exista șomaj. Acest lucru a determinat un alt fenomen, înmulțirea numărului de furturi în localitate. Există foarte mulți oameni care trăiesc din furturile de cărbune, de lemn și de fier vechi de pe calea ferată, iar autoritățile se dovedesc neputincioase. Oamenii primesc o sancțiune contravențională, poate una penală și cam atât. Iar furturile continuă la vedere pentru că hoții au început să creadă că este normal ceea ce fac. În drumul spre carieră am întâlnit câteva căruțe pline cu cărbune furat. Cei filmați nu s-au sinchisit nicio clipă de faptul că au fost descoperiți. Noi am încercat cu poliția și cu jandarmeria, tot am încercat măcar să-i mai rărim, dacă nu să-i oprim definitiv. Că nu știu care ar fi metoda să putem să-i oprim definitiv, pentru că nu există nicio măsură de, să zicem, mai departe de vine poliția și le dau o amendă, le face un dosar,
după care nu se întâmplă nimic. Nu plătește nicio amendă, e liber. A doua zi sau peste o jumătate de oră e înapoi. Acolo iară fură, iară îl prinde, iară înapoi. Deci, efectiv, nimeni nu ia nicio măsură. Nici pe partea de cărbune, nici pe lemn, nici pe fier. Nu există la ora actuală în zonă și mai ales pe partea de fier. Ne omoară utilajele, fură tot felul de... Pe partea asta de dezmembrare există centre astea de colectare făcute peste tot, inclusiv până pe calea ferată. Și n-ai ce să le faci. Îl duci acolo, nu dă buletin, nu nimica, n-ai ce să... Deci cauți utilajele pe acolo, pe la fier vechi, te duci cu poliția, nu știe ce l-a dus. N-am prins decât în vară pe cineva care a furat din carieră cu o mașină și noroc că doamna contabil șef i-a văzut, am sunat la poliție, a prins cu mașină cu tot și atunci s-a făcut dosare penale și nu știu ce. Dar nici n-a plătit amendă, nu s-a întâmplat mai departe decât am recuperat fierul, rest, nicio măsură. Așadar, în clipa de față se află în exploatare doar cariera. Nu rezerva de cărbune a fost cea care a suspendat această exploatare, probabil finanțarea de la guvern a determinat acest lucru. De fapt, în această iarnă nici măcar exploatarea de suprafață nu este deschisă și asta din cauza că nu există cerere pentru lignitul brahovean. În 2011 am avut doi clienți mari, CET Brașov și CET Bacău. Din păcate, CET-ul Brașov în februarie s-a oprit producția de agent termic și energie pe cărbune și a trecut pe gaz. Am rămas cu CET-ul Bacău în continuare și pe 2012 la fel. O să mergem pe Bacău decât ca termocentrală și din 2011 livrăm la Lafaj pentru producerea de ciment în jur de 20.000 de tone pe an. În ciuda faptului că în zona Filipești pe 27 de hectare sunt aproximativ 2 milioane de tone de cărbune de calitate superioară, sunt slabe șanse ca exploatarea minieră de subteran să fie redeschisă. Asta cel puțin pe termen scurt. Fără subvenție de la stat și fără utilaje ultramoderne, o astfel de exploatare ar fi păguboasă. Exploatarea de suprafață o să funcționeze și o să dăinuiască, cred eu, mulți ani. Și o să vedeți, probabil în viitor, se va pune problema resurselor și la noi. Deci până acum nu s-a mai ținut cont de ce avem în țară decât să aducem din afară, să devenim un consumator. S-ar putea să se schimbe un pic gândirea și să trecem la exploatarea resurselor noastre. Din păcate, în subteran, astăzi nu avem tehnologie în România care să ne asigure cât de cât o viabilitate a exploatării. Nu există în România astăzi, indiferent de tehnologie, nici în Valea Jiului, nici în Oltenia, nici la noi, tehnologie cu care putem să spunem că putem scoate profit. Deci trebuie neapărat subvenționată de stat. Avem discuții pentru viitor cu un partener chinez și împreună cu Termoelectrica și Ministerul Economiei pentru afiliere la o termocentrală la Doicești. Dar la momentul acesta sunt decât discuții. Dumnealor ar dori să achiziționeze la un preț mult mai mic decât avem noi prețul de producție astăzi marfa, deci ar pune condiții ca statul român să le asigure pe 20 de ani minim, cât ar fi durata minimă de funcționare a acelui grup care ar vrea să-l aducă la Doicești, să-i asigure cărbunele pe 20 de ani la un preț de 10 euro pe tonă. Noi astăzi livrăm la 14 euro pe tonă și vă pot spune că cu tehnologia care o avem astăzi și tehnologia e destul de modernă, deci funcționăm cu utilaje foarte moderne, cu productivitate foarte mare. Și nu cred că există posibilitatea să scădem prețul, datorită mai ales faptului că în costuri combustibilul utilizat pentru descopertă și transport cărbune înseamnă
cam 35%. Și pe anul 2011 combustibilul a crescut cu 15% minim. Da? Deci nu cred că se poate pune problema la momentul acesta, la prețul de asta al motorinei, să putem spune că putem scădea sub 14 euro per tonă producția marfă vândută. Deci nu se poate. În plus, cărbunele mai are un dușman care devine pe zi ce trece mai puternic datorită trendului internațional, energia alternativă. Credeți că pe viitor se va mai căuta combustibil fosil și implicit credeți că exploatarea minieră de aici va avea șanse să renască? Chiar mi-ați dedicat mingea la fireu. Noi suntem într-un proiect de amploare, ar fi cam al treilea în țară, dacă mărime va fi primul, vorbeam mai devreme că pe raza Comunei Filipești Pădure sunt 5 firme care prelucrează carne. E acele grăsimi rezultate. Noi am concesionat unei firme un teren în vecinătatea Albiei pe râului Provița, și vor să producă biogaz la nivel de localitate și să asigure pentru cei 10.000 de locuitori gazul necesar. Deja au concesionat de la cetățenii din Filipești de Pădure, Dițești, chiar din comunele învecinate, Florești, Filipești de Târg, să cultive porumb. 80% înseamnă masă verde și într-un amestec grăsimi plus acest porumb să rezulte acest biogaz care cu timpul va fi distribuit către populație. Așa că deocamdată Filipeștii de Pădure este o comună condamnată să moară precum Hagi Tudose, călare pe o bogăție inimaginabilă. Însă de data aceasta nu din cauza avariției, ci pentru că statul gestionează prost resursele de care dispune. Dacă ar exista posibilitatea să mărim capacitatea de producție, ar atrage și implicit forță de muncă mai multă. Noi ne-am dorit, deci cei care lucrăm în continuare în sistem, ne-am dorit să găsim posibilitatea să noi capacități să deschidem, să putem și cu actuala capacitate. Deci capacitatea noastră astăzi o putem duce de la minimul rentabilității și eu spun că sub 100.000 de tone în condițiile în care avem 100 de oameni, nu putem scădea, să menținem activitatea. Ne putem duce până la 250.000 de tone fără probleme pe an. Fără probleme. Deci suntem foarte flexibili, putem contracta prestatori. Astăzi noi am fost foarte serioși, să zicem, cu plata vis-a-vis de prestatori. Le-am spus că o să avem probleme pe perioada de vară și plătim mai mult iarna când cetul funcționează și au venituri, atunci și pe noi le plătește. Și în regulă, vis-a-vis de această problemă, e foarte în regulă. Deci eu zic că e foarte în regulă și avem chiar o relație bună cu CET-ul. Ne-am propus din plecare și în contract să le furnizăm cărbune pe perioada de vară. Am stabilit un contum de plată pe perioada de vară și în momentul când funcționează până în aprilie să ne achite toate sumele datorate. Surprinzător, cu 100 de oameni, Carbonifera a reușit să termine anul 2011 cu un profit. Ce-i drept, nu prea mare, însă oficialii își îndulcesc această idee cu faptul că nu au ieșit totuși în pierdere. În 2011 ne-am propus să realizăm pe Carbonifera în total un profit de 1.000.000 de lei, da? Circa de 10 miliarde vechi, cum ar veni. La Filipești ne-am propus să realizăm un profit de 500.000 de lei, deci 5 miliarde vechi și l-am și realizat. Deci Filipeștiul, per total, anul 2011 a avut o activitate profitabilă, să spunem. Chiar ne putem lăuda cu ea, cu toate că am avut foarte puțin personal și s-a muncit perioada asta cât s-a livrat intens, inclusiv sâmbătă și duminica, da? Ne concentrăm pe perioade scurte, nu avem încotro. Pentru anul 2012 v-am spus că vă spun că o să livrăm undeva tot 160.000 de tone, din care 140 la CET-ul Bacău și 20.000 la Faj. Și
atunci, cu ce rămâne comuna? Cu un potențial neexploatat din cauza lipsei resurselor umane și financiare și un lucru la care nu vă gândeați, cu un strop de artă. Comuna are un ansamblu popular înființat încă din anii 60, care era finanțat de mină și de Sindicatul Minerilor. Înainte făceau parte salariați, copiii ai minerilor și acum fac parte copiii din Filipești. Și mai avem din cei vechi 4 sau 5 băieți care au fost la ansamblu vechi și... Fel de stâlpi. Da, fără ei nu se puteau învăța și ceilalți, că ia pasul unul de la altul. Ansamblul din nou închegat va avea primul spectacol imediat după Crăciun, iar tradițiile păstrate vor dăinui în continuare prin copiii care s-au alăturat trupei. De o lună de zile, la câteva ședințe, sunt foarte mulțumit că cei care s-au adunat la reînființarea acestui ansamblu și-au dat toată silința și avem bucuria că într-o lună s-a înfiripat o activitate bună. Numai pentru un dans de Moldova cu obiceiurile necesare, cu obiceiurile. Urs, capră, căiuți, e foarte frumos. Dacă adunăm și tragem linie, rezultatul de la Filipești de Pădure nu este deloc îmbucurător. În România lui 2011, acolo au rămas dintr-un centru industrial extrem de dezvoltat, o exploatare minieră de suprafață, la care paradoxal nu lucrează niciun miner, 4-5 fabrici de prelucrare a cărnii, foarte mulți șomeri și foarte mulți hoți. Partea bună este că au o bogăție enormă în subteran, însă nu au cu ce să o exploateze, nu au resurse umane, nu au resurse materiale. În concluzie, este o altă zonă prahoveană în care dezvoltarea se face haotic, în care toți vor ceva mai bun pentru comunitate, însă unde luminița de la capătul tunelului se vede la mare depărtare. Încheiem aici în această seară, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!